Când am ajuns din Rusia, am fost plăcut surprins și au fost destul de mulți oameni. Chiar dacă am ajuns la o oră târzie, duminică, ne-au primit cu brațele deschise și familia și suporterii și suntem foarte fericiți că am reușit această calificare pentru România la Cupa Mondială. România nu a pierdut nicio calificare la Cupa Mondială și asta ne-a făcut pe toți fericiți. În Rusia a fost un meci destul de greu, am avut o presiune pe omerii noștri, dar am trecut peste acest moment și ne bucurăm că am putut să-i facem pe toți fericiți. Am primit acea pasă, n-am știut că e cineva în stânga, putea să fie și o pasă greșită. Atunci cred că mi s-au urcat toți în cap, dar e bine când se termină cu bine. Am reușit o pasă foarte frumoasă și e bine că a ieșit esenul din acea pasă. Starea de spirit este foarte bună. Este bine că noi nu suntem numai colegi, suntem și prieteni în afara terenului și asta s-a văzut în ultimii 2 ani. Am avut aproape numai victorii și suntem bine. Starea de spirit ne ajută să fim uniți și să trecem peste fiecare meci și să câștigăm. Am avut niște antrenamente mai grele la începutul săptămânii, cum să-i contracarăm pe spanioli, că am văzut video cu ei, sunt destul de rapizi, au foarte mulți jucători care sunt naturalizați din Franța și a stimat antrenorul ceva, mai ales că avem o revanșă de luat, acel 13-12 din Spania. Cum mi-a spus și antrenorul, a fost ultimul meci al lor, au jucat cu jucătorii din Franța și asta s-a văzut. E poate singura înfrângere care am avut împotriva Spaniei și asta a durut pentru noi. Și acum avem dorința de revanșă, dorim să scriem cât mai multe puncte, mai ales să jucăm și acasă. Da, îi așteptăm un număr cât mai mare la stadion și le promit că nu o să-i dezamăgim. O să încercăm să facem spectacol și să scrie cât mai multe puncte, așa că îi așteptăm să vină un număr cât mai mare și să ne susțină din minutul 1 până în minutul 80.